Bună ziua, dragi colegi pescari! Numele meu este Bogdan Drăgan, iar pentru cei care nu mă cunosc și nu știu despre cine este vorba, sunt campion național, multiplu campion național, campion mondial, vicecampion mondial, producător de nadă. În urma cererilor pe care le-am avut pe rețele de socializare, am decis să mă apuc să fac niște filmulețe în care să prezint pescuitul la crap, iar pentru cei care m-au rugat, am zis că să încep cu un film prin a prezenta cum abordăm noi, pescarii de competiție, sau eu personal, o baltă nouă, o baltă pe care nu am mai pescuit niciodată. Și ce mi s-a părut cel mai bun exemplu pentru acest filmuleț este balta pe care se va ține campionatul mondial în 2016, balta din Franța, Lac de Bourdon, în orășelul numit Saint-Fargeau. Este o baltă, o să vă arăt imediat, o să iau camera și o să vă arăt imediat și despre ce este vorba. Este o baltă destul de mare, o populație piscicolă, din ce am înțeles noi, cu o populație piscicolă destul de ok, cu crapi cuprinși majoritatea crapilor cuprinși între 3 și 5 kg, iar de asemenea găsim și câteva exemplare capitale. Chiar am vorbit cu cineva mai devreme, o să revin și la această problemă. Am vorbit cu cineva mai devreme și mi-a zis că a prins un crap de 22 de kg acum o săptămână. O să fie un film pe care eu sper să iasă bine. Vreau să-mi cer scuze de la început pentru calitatea filmului, să zic așa, și ceea ce se întâmplă, deoarece e primul meu film pe care fac și îl filmez cu un GoPro, deci nu mă filmează nimeni, mă filmez singur, o să iau camera când o să pregătesc lansetele și când o să am drill-uri și așa mai departe, o să iau camera și să pun pe cap. O să fie un filmuleț. Eu prin acest filmuleț îmi doresc ca voi să învățați cât mai mult pescuitul la crap și să înțelegeți ce facem noi în concursuri sau ce facem noi când abordăm un lac nou, un lac pe care nu am mai pescuit niciodată. O să prezint de la nadă, monturi, strategie, localizare, dat cu markerul, nădit, absolut tot ce o să fac aici. O să încerc să filmez pe această cameră și o să încerc să uploadez acest film pe un canal de YouTube sau o să vedem când o să ajungem acasă și să-l pun la dispoziția dumneavoastră ca voi să învățați ce credeți că este de cuvință din acest film. Încă o dată, filmul nu este adresat neapărat pescarilor profesioniști, ci pescarilor amatori, pescarilor la început de drum. Pot învăța multe din acest filmuleț, din acest film, de fapt, iar cei care sunt deja la un nivel sus, la un nivel mult mai avansat, poate găsesc ceva interesant în acest film. Și cu siguranță cred că vor găsi și ei ceva interesant. Încă o dată, deci îmi cer scuze pentru calitatea acestui film, deoarece nu știu cum va ieși. Este posibil să iasă destul de aiurea, dar este un început. Intenționez de acum încolo să fac un canal de YouTube pe care o să prezint toate partidele mele de pescuit, indiferent că o să fie pe lacuri noi, pe lacuri din țară, pe lacuri din străinătate, pe lacuri unde să căutăm să prindem o cantitate mare de pește sau pe lacuri pe unde să încercăm să prindem exemplare capitale. Deci o să încerc să vă prezint tot ce am acumulat eu în acești ani din 2015 până acum, din 2005, mă scuzați, până acum. O să încerc să vă prezint pe acest film și pe multe altele care vor urma. Consider că acesta este lucru pe care eu pot să-l fac în momentul de față pentru generația viitoare și pentru cei care vin din spate și vor să înțeleagă pescuitul la crap. Sper să vă fie de folos și sper să vă placă, iar pentru noi sper să fie un film reușit, deoarece contează foarte mult ceea ce vom face aici, deoarece vom veni la campionatul mondial în luna septembrie, peste o lună și jumate vom veni aici și vom pescui la campionatul mondial și vom încerca să ne apărăm titlul de campion mondial la individual și vom încerca să obținem un rezultat foarte, foarte bun pe echipe.
Lacul, după cum vă spuneam, are o cantitate destul de mare de crab, dar din nefericire, ca să zic așa, are și foarte multă plătică, foarte mult, am și văzut asii prinzându-se, foarte multă roșioară, foarte mult somn pitic, raci și așa mai departe. Deci acest lucru nu ne avantajează în momentul de față, dar vom încerca să vedem ce putem face pentru a obține un răspuns pozitiv din partea peștelui. După cum spuneam, primul lucru pe care îl faci când abordezi, deja o să începem puțin să intrăm în pâine, ca să zic așa, primul lucru pe care îl faci când încerci să abordezi o baltă nouă e să strângi cât mai multe informații de la localnici, de la cei care pescuiesc lacul în cauză. Azi am avut noroc, ca să zic așa, să găsim niște pescari care pescuiau la crab și să vedem și niște drilluri cu niște crabi foarte frumoși, între 9 și 12 kg. Și bineînțeles că am intrat în vorbă cu ei, i-am întrebat la ce pescuiesc. Ei pescuiau la niște boilețuri foarte dulci, niște boilețuri pe bază de fructe, niște boilețuri fructate, ceva căpșună, cu păfund sau snowman, nu contează, prindeau și așa și așa. Au prins foarte bine. Eu din când în când îmi cer scuze dacă din când în când o să mai mult la telefon, deoarece controlez camera prin intermediul telefonului. Se feresc de pescuitul cu ground bait și așa mai departe, din ce am văzut eu. Pescuiesc exclusiv la bilă, plantat, strategii gen farfurii de hrană, așa, duc câte o mână de pelete combinat cu boilies, lasă cu bărcuța și au prezentări destul de dese. Tipul cu care am vorbit chiar spunea că azi a avut undeva la 11 trăsături și am mai avut ulterior, după ce am plecat noi de lângă el, am mai avut câteva trăsături. Ei pescuiesc de câte dimineața până seara. Aici pescuitul nu este permis de câte dimineața până seara. Noi ne-am făcut niște badge-uri prin care ne lasă să pescuim non-stop și zi și noapte. Este interesant să vedem ce se întâmplă noaptea, dacă peștele se hrănește mai bine, deoarece aici nu se pescuiește noaptea, e posibil ca peștele să se hrănească mult mai bine noaptea, având în vedere că el știe că noaptea nu sunt fire în apă, pericolul este practic zero de a fi prins. O să iau camera, o să încerc să vă arăt locul meu de pescuit, ulterior o să vă arăt monturile pe care o să le folosesc în abordarea acestei partide. O să mergem și la colegii mei cu care sunt aici la antrenament și o să vă arăt ce fac și ei. O să vă arăt și cum pescuiește Culi cu ground bait, o să vă arăt și alte. Am venit cu 3 tipuri diferite de boilies pentru a le încerca aici. O să vă arăt și cum pescuiește Mihai cu alte tipuri de boilies. Dar în principiu o să vă arăt puțin lacul, o să încerc să-mi pregătesc lansetele, iar când o să urmeze partea cu monturile, sondatul și așa mai departe, o să facem împreună lucrul acesta. Sper să iasă foarte bine și sper să se vadă cât mai bine și să înțelegeți cât mai bine ceea ce fac eu. Ok, o să iau camera acum și o să vă arăt despre ce este vorba. Ăsta este lacul, după cum puteți vedea. Lacul este superb, foarte mare, după cum se poate vedea. Din informațiile pe care le avem aici, o să fie un sector, pe partea cealaltă un sector, iar în partea stângă, nu știu cât de bine se vede, este un dig care desparte lacul acesta de un lac mai mic și se pare că pe acel lac mic va fi al 3-lea sector. Deci cam asta este lacul. Acum se poate vedea, este foarte limpede, nu știu cât se vede cu camera asta, dar este foarte limpede. E posibil să meargă și zigrigul. Din ce au sondat băieții mei înainte, se pare că ar avea undeva la 8, 9, 10 metri apa departe, la 130 de metri în larg, deci e interesant să vedem ce se va întâmpla. Probabil că o să încercăm și zigrigul să vedem dacă funcționează. Aici sunt ceilalți coechipieri ai mei. Aici este Mihai lângă mine, care își pregătește lansetele, Culi care deja s-a apucat să-mi dească cu spombul. Mihai își pregătește lansetele, Culi nădește, iată. Băieții deja au dat drumul la treabă, o să vedem exact ce o să facă, ce o să prindă și așa mai departe. O să vedem drill-uri live,
O să vedem monturile folosite de ei, o să vedeți monturile folosite de mine. O să sondăm împreună și o să încercăm să elucidăm misterul acestui lac împreună.